De cât spațiu crezi că ai nevoie într-o cameră tehnică pentru a instala o pompă de căldură, o centrală de ventilație și accesoriile acestora? O să îți prezint pe scurt lucrarea și îți voi spune la final pe ce suprafață am reușit eu să instalez toate aceste echipamente. Aici pe peretele din dreapta am centrala de ventilație cu toate tubulaturile care merg și spre exterior, dar și spre cele două plenumuri care distribuie aerul în toate încăperile și extrage aerul viciat. Aici am acumulatorul de 50 de litri de la Cordivari pentru pompa de căldură. În partea din față am boilerul de apă caldă menajeră de 300 de litri, iar aici am unitatea internă a pompei de căldură. În partea de sus am instalat un branch box cu 3 plecări. Toate aceste echipamente am reușit să le instalez într-un spațiu de 3,5 metri pătrați. Spune-mi în comentarii tu ce suprafață ai la camera ta tehnică. Dacă informațiile au fost utile pentru tine, nu uita să-mi dai un follow și să distribui cu prietenii tăi. Eu sunt Bogdan de la Thermolink Cluj, inginer de meserie, iar dacă ai nevoie de lucrări cu pompe de căldură, instalații de încălzire, automatizare, ventilație și sanitare, ai linkul meu în bio.